lui. Au fost descoperite alte câteva pungi care îi purtau numele, toate incluzând monstre de parfum pentru un total de 62 de exemplare. Pungile ar fi fost lăsate în urmă în timp ce Saffield a părăsit nava. După ce au fost recuperate din adâncuri, parfumurile lui au fost descompuse în substanțele sale chimice pentru a recrea mirosul, rezultând în parfumul Legacy 1912. Un ceas de buzunar. Pe epava Titanicului au fost găsite mai multe ceasuri de buzunar, fiecare dintre ele având o poveste tristă în spate. Unul dintre ceasurile descoperite este făcut din alamă și placat cu argint, deloc remarcabil, cu excepția faptului că a supraviețuit deteriorării apei cu doar câteva urme de rugină. Totuși, ceasul a fost cândva deținut de către Sinai Cantor, un imigrant rus evreu în drum spre New York împreună cu soția sa Miriam, unde intenționau să studieze stomatologia și medicina. Visul lor a fost spulberat odată cu Titanicul, dar Sinai și-a condus soția către una dintre bărcile de salvare. Din păcate, conform protocolului, femeile și copiii mai întâi, el a rămas în urmă și a murit pe navă, iar după descoperirea sa, ceasul a ajuns la unul dintre descendenții direcți ai cuplului. Artefactul a fost vândut mai apoi la o licitație cu prețul de $57.500. Odată cu ceasul au fost oferite și alte documente care atestau cât de dificil a fost pentru Miriam să recupereze posesiile soțului său, ea fiind forțată să intre într-un proces de 5 săptămâni chiar după ce a trecut prin tragedia care a rezultat în moartea partenerului ei. O poșetă din piele de aligator. Când Marian Meanwell s-a urcat pe Titanic, printre bunurile ei s-a aflat și un articol de lux, o poșetă din piele de aligator. Într-o întorsătură crudă de situație, Meanwell nici măcar nu trebuia să fie pe Titanic. Ea urma să se mute în Statele Unite pentru a locui cu fiica și nepoții ei și a ajuns pe Titanic doar după ce nava pe care urma să călătorească a fost scoasă din serviciu. În geantă se aflau lucruri precum permisul ei de călătorie, o chitanță pentru un canar pe care îl transporta pentru o rudă și o notă de la un fost proprietar care garantează capacitatea ei de a plăti chiria. Hârtiile au supraviețuit datorită faptului că se aflau în poșeta ei, pielea căreia a păstrat conținutul ferit de mediul marin. Din păcate, Meanwell a avut un bilet la clasa a treia, unde au murit aproape 80% dintre pasageri, ea fiind o altă victimă nefericită prin acea statistică. Partituri. Cel puțin 2 partituri au fost recuperate din epavă. Una dintre ele a fost On Mobile Bay, o piesă scrisă în jurul anului 1910, iar a doua a fost Put Your Arms Around Me Honey din spectacolul de pe Broadway Madame Cherie. Ultima partitură i-a aparținut lui Howard Irwin, care călătorea în jurul lumii cu un prieten. Într-o altă lovitură ironică a sorții, ultima lor călătorie trebuia să fie chiar drumul de inaugurare a Titanicului. Irwin însuși a ratat plecarea din motive necunoscute, însă atât posesiunile sale cât și bunul său prieten se aflau deja pe navă. Din păcate, camaradul său, Henry Suthel Jr., a murit în timpul scufundării. După 81 de ani pe fundul oceanului, bunurile personale ale lui Howard Irwin au fost descoperite, printre ele aflându-se atât partitura muzicală, dar și jurnalul în care a început să scrie la începutul călătoriei. Cizme de piele. Când Titanicul s-a scufundat, aproximativ 1500 de pasageri și membri ai echipajului au murit, însă doar o mică parte din cadavre au mai fost descoperite. Aproximativ 340 de victime au fost găsite plutind în vestele lor de salvare în urma căutărilor efectuate imediat după scufundare. Asta înseamnă că restul de 1160 de corpuri au fost complet pierdute. Mai mult timp s-a suspectat că rămășițele câtorva dintre decedați ar fi putut rămâne în epavă, însă niciuna din zecile de expediții pe navă nu au descoperit rămășițe umane. Unii experți spun că o furtună puternică în noaptea scufundării ar fi putut să împrăștie cadavrele pe fundul mării, în timp ce alții spun că sute de oameni au fost prinși în interiorul navei când s-a scufundat. Starea lor ar depinde de cât de mult ar fi fost expuși la curenții de apă oxigenată și la viețuitoarele care trăiesc în ele. De exemplu, în alte epave au fost găsite oase, dinți și în unele cazuri corpuri întregi. Totuși, dacă cadavrele nu au fost recuperate, s-au găsit alte urme. O fotografie făcută pe epavă a surprins o pereche de cizme de piele și ceea ce pare a fi o haină îngropată în noroi lângă pupa Titanicului.
Potrivit experților, modul în care sunt așezate cizmele sugerează că au ajuns acolo în timp ce erau încă purtate, deci în imagine a fost surprins posibilul loc de odihnă al unei persoane. Asta a fost tot pentru astăzi. Nu ezita să ne dai un like și să te abonezi, iar dacă ți-a plăcut acest episod, îți recomand și episodul din dreapta, s-ar putea să-ți placă.